Sfătuiesc cunoștință cu Vania. El lucrează la stroică în Moscova și a venit amoi la Chișinău. Este prietenul cel mai bun al lui Leonia. El e rușinos. Este Stasic. El a terminat amoi vuzul. Vrea să duc să măriți să lucreze în străinătate. Este Tolia. Însă, вообще, lui place tare cultura indiană și, вообще, tot el e yoga. Ei toți sunt bratva. Ei de mititei copii trăiau împreună. Se jucau. Amoi toți la locurile lor, care la stroică, care au femei, care n-au femei. Ei sunt fericiți în afară de dânsul. El nu-i fericit de atâta că nu a nimerit bine în viață. Bine mult alcoolic. Femeia lui o sapă de zile, amăgește, fură bani, ia câtă o femeie lui. Mă, idiotule, tu ești acasă. Cât poți să zici să bei cu drugii tăi? Du-ți, fă, nu mă enerva. Ce vrei? Ăștia-s drugii mei din copilărie, du-ți, fă, mă răpi. Eu aduc cu ăsta, cum o cheamă, Boră de rău. Asta nu-i Bore, ăsta-i Tolic, fă. Tolic, hai că eu mă stine. Nu trebuie să așa, urât și așa, dă-l bătaie. Gura, du dișa. E rău, gata, hai să jos. Ne băut ca o ieșită. Ai fost bețvanc și ești tu. Copiii și au pliră. Nu, e bună. Ce bună ești, nu ești bună din nic, fa. Oche, idiotule. Asta tu te-ai dat. Ai vom cu Oriflame și așa mă acești poporă și reality show. Așa ești, nu obirzuiei femeie. Femeie bună. Nu-i la dânsa. Faci de tăiete a mea, Nica nu faci. Vreau și eu să măcar ceva să fac și nu faci Nica. E femeie bună, nu știi și asta femeie bună. E că a avut eu una pienișoară, era o подругă cu taie, da? Asta вообще. Еще там pienișoară, da. Неужели. Ia uite-te. Așa merge. Ninja toți. De acolo este zinei. Da, Crăciuc, este tot, este acolo, să placă. Ia uitați-vă și este acolo. Vedeți? Și asta-i. Asta-i smântână de 40 de grade. Ia-te-te-am pe cealaltă dăgăniță de acolo și femeia o dăgăniță. Ia-te-te, nu știi ce-i cu dânsa. Ei, dar bun, mergem. Hai, dar, și-vă într-un ceas bun. Și că și prietenii noștri luat și-a zis că vodka cel mai bun prieten.